Yeah, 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 yeah. I am a menace. Keep me arranged like tennis. I'm with this shit like I'm Dennis. I started this shit, I'ma finish. Niggas be hating, trying to blemish my image. Who want the smoke? 2 to 3 came with the scope. Extended clip long as a road. Ah, Doamne, mi-am propus asta încă dinainte să mă fi mutat aici, Ionuțule. Uitați-vă, vă rog frumos, ce curățenie, ce disciplină în parcare. Hai cu emoții înăuntru. Johnule. Avem canapea și fotolii textile afară albe, Ionuțule, însă sunt atât de frumoase încât nu aveam cum vreodată să nu le achiziționez. Nu cred! Cam asta a fost ziua de astăzi. Mă bucur că am reușit să fac curățenie în toată curtea, Ionuțule. Lecția numărul 3, Ionuțule. Înnoată cheluțul. Gata, tati, hai mai la apă mare.